Moș Miraci, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna februarie. Vom face crucea celtică astăzi. Mi-era foarte dor să fac această etalare, așa că încercați să înțelegeți că este o etalare generală. Dacă vor exista mesaje care să se potrivească cu ceva din viața voastră, folosiți-le sau luați-le ca inspirație, însă dacă nu rezonează nimic, lăsați mesajele aici, că cei care au nevoie să le audă le vor găsi. Bineînțeles că vom scoate și carte pentru provocare și surpriză, așa că va fi o etalare extrem de completă pe care o iubesc foarte mult și nu știu, vom vedea de acum înainte. Energia ta în această perioadă, în luna februarie, este una de acțiune. O energie focoasă, centrată pe a face, centrată pe a obține anumite, nu știu, rezultate în urma unui proiect, de ce nu? Poate fi o energie de iertare, de dorință, de împăcare pentru alții dintre voi. Este un nou început care ne poate arăta anumite stări de ale tale și dorințe de ale tale. Însă, în general, este o energie centrată pe a fi și pe a face. Un soi de, hai să spunem, hai să-l numim egoism, dar acel egoism, cum îl înțeleg eu, da? Acel egoism sănătos. Este focul care arde în mine, care își dorește lucruri și care vrea să obțină, să facă tot posibilul să obțină acele lucruri pe care și le dorește. Energia ta este una bună, dragă rac. Situația, wow, 10 de cupe are legătură cu iubire, are legătură cu un membru al familiei sau cu familia în general. Hai să vedem la ce se referă. Poate că dorința ta asta este, această dorință pe care o văd în energia ta, acest as de bâte are legătură cu familia sau cu cei dragi. Roata norocului. Și 10 de monede, wow! Acum, dacă dorința arde foarte tare în tine, dragă rac, poate că este vorba despre dorința de a te împăca cu cineva din familia ta sau de a-ți pune pe picioare relația cu familia. Aici implică schimbări. Una este să ne dorim și să fie doar la nivel de dorință și să nu fie acțiune. Bâta este acțiune, însă depinde de noi, pentru că aici este energia ta, da? Există dorința de un nou început și dorința de a acționa, da. Intenția este, dorința există, intenția trebuie făcută sau, mă rog, trebuie pusă în practică. Pentru că aici avem roata norocului, care spune că dacă ceea ce eu îmi doresc este să fiu fericit și să pun pe picioare relația, familia, habar n-am, trebuie făcute schimbări. Este o perioadă, sau poate fi, începând cu luna februarie, poate fi o perioadă de readaptabilitate a tuturor membrilor din familie. Fiecare dintre membrii acestei familii trebuie să se readapteze acestui nou început pe care tu îl inițiezi, aș spune. Poate tu ești cel care ia taurul de coarne, cum se spune, cel care deține acțiunea sau frâiele și spui, eu vreau să fiu fericită, eu îmi doresc asta pentru noi, hai să vedem ce schimbări putem să facem. Acum, imaginea lunii februarie este asta. Hai să vedem în mintea ta, sau mă rog la nivel mental ce avem, un paj de monede. E ca și cum racul știe că încet, încet, încetul cu încetul se fabrică oțetul, cum se spunea, da? Încet și sigur. Este o tactică, vine să spun, o tactică foarte inteligentă din partea racului. Hai să vedem cu ce vine acompaniat acest paj de monede. Lumea. Foarte
Arcanele majore sunt foarte impunătoare, îmi vine să spun. Avem 8-ul de bâte și avem regina de bâte. Mie îmi lasă impresia că unii dintre voi sunteți deciși să vă reîntoarceți în sânul familiei, să vă recuperați familia sau nucleul familiar. Racul ține foarte mult la clan, la nucleu. Racul nu vrea să se schimbe, să-și schimbe statutul familiar. Îi place ce înseamnă casă, cămin, familie. Are nevoie, de fapt, de această structură. Da? Cum am spus, te văd foarte tactic și foarte inteligent, sau tactica este una inteligentă, pentru că are de văzut cu a face mici pași pentru a obține lucruri mărețe, pentru a ajunge la succes. Da? Te văd cu intenție de a deschide o discuție, un subiect, mai bine spus, cu un partener, o parteneră sau cu o persoană importantă din familia ta, pentru că totul are legătură cu familia aici pentru unii dintre voi. Poate fi foarte benefică această discuție, mai puțin dacă persoana nu este, hai să o numim, pe aceeași frecvență sau dacă nu este, cum se numește, receptivă. Pentru că regina de bâte aici o avem, se vede cu foarte mare claritate, cu spatele la acest 8 de bâte. Are un soi de înfumurare această regină de bâte și nu știu dacă neapărat va refuza discuția în totalitate, însă nu va pune foarte mult preț pe această discuție. Dar poate fi din cauza faptului că nu vrea vorbe, ci vrea fapte, pentru că regina de bâte știe cine este și știe ce își dorește. Și știe ce merită. Da. Acum, nu am alte amănunte în care să văd că, vezi, Doamne, ai dat cu bâta în baltă ca să văd această atitudine sau să explic mai profund această atitudine a reginei de bâte, însă cam asta este ceea ce simt să transmit. În subconștient avem 5 de monede, wow! 5 de monede e cartea singurătății sau e cartea celui care se simte singur, se simte abandonat, nesprijinit, se simte al nimănui cumva, ca și cum nimeni nu mă vrea, da? Hai să vedem. Poate că ultima perioadă nu a fost tocmai plăcută pentru tine. 9 de monede. Ceas de cupe. Eu simt că la tine în subconștient există o incertitudine sau un soi de incoerență, îmi vine să spun. Pentru că e ca și cum în același timp, da? În același timp, tu te simți și singur și abandonat și nebăgat în seamă și trist, însingurat și așa mai departe, dar în același timp te simți și, nu știu, e o îmbinație ciudată. Mă simt mizerabil, în același timp mă simt bine. Mă simt singur, în același timp mă simt bine cu mine, cu singurătatea mea. E un soi de o chestie incoerentă, îmi vine să spun. Poate fi o altă variantă pe inconștient sau pe subconștient, ca și cum frica. Ai foarte mare frică, da? 5 de monede, cartea fricii de singurătate, frica de abandon. Este atât de instalată frica de abandon în subconștientul tău, încât pentru tine a fi singur nu înseamnă a fi fericit. Poate fi una dintre, nu știu, o altă explicație a acestei combinații. Poate fi. Și de aia să văd aici strategia asta pe care
o văd la voi, să încercați să faceți primii pași pentru a vă recupera clanul, pentru a vă recupera, pentru a avea discuții și a ajunge, bineînțeles, aici la succes, da? Vrei, tu îți dorești să rezolvi situația. Nu aș spune că în mintea ta zace, poate pentru, nu o mică parte, o infimă parte dintre raci, varianta cea mai plauzibilă este să se îndepărteze. Pentru că aici e nevoie de schimbări. Acțiunile, dacă sunt, hai să spunem așa, egoiste pe negativ, poate fi schimbarea bruscă, dintr-o dată ți se pune pata, da? Pentru că aici vedem că poate fi bine sau poate fi, poate fi rău sau poate fi bine. Poate fi o situație incertă în care reacția, dacă este din egoism acțiunea, reacția poate să fie una bruscă care să dezechilibreze familia și să intenția să fie una de separare, de distanță, de, nu știu, de despărțire. Poate fi pentru o infimă parte, am spus, da? Pentru cei care au această, nu știu, acest interes egoist doar în ceea ce îi privește pe ei, doar ei să fie bine, nu toată familia, da? Și de aia să vorbim aici despre sentimentele astea de mă simt singur, abandonat, dar în același timp mă simt foarte bine cu mine și mă iubesc și mă respect și nu știu, mă ridic în slăv pe mine. Poate fi și asta. În trecut, luna, wow, luna vine cu secrete, luna vine cu, nu știu, cu traume, vine cu ascunzișuri, ascunsul mizeriei sub preș, cu reprimări, cu incertitudini. Și avem steaua și avem 6 de cupe din nou. Din nou trecutul mă refer. Din nou trecutul. Poate că unii dintre voi ați încercat să, nu știu, ați încercat să vă vindecați de un anume trecut sau de anumite traume din trecut sau poate ați reușit să ați încercat, pardon, nu că ați reușit, ați încercat să vă puneți pe picioare inclusiv în ceea ce privește trecutul foarte îndepărtat, pentru că și steaua înseamnă soluții și rezolvări, înseamnă echilibru, înseamnă inspirație, poate că ai fost inspirat în ultimile luni să faci ceva care să te ajute să rezolvi anumite probleme din trecutul tău îndepărtat, adică traume din copilărie, nu știu, sau cel puțin să scoți de sub preș anumite chestii pe care tu le aveai în subconștient. Poate ai lucrat cu frica de abandon, de ce nu? Poate fi pentru unii dintre voi. Avem imaginea unei încercări de a rezolva, de a vindeca un anume trecut sau anumite lucruri din trecut. Luna vine cu secrete. Poate că nu știu, în ultima perioadă ai și descoperit anumite lucruri sau ai avut parte de flash-uri, da? Au căzut fise peste fise în care fiecare mesaj surpriză sau venea ca inspirație ca să-ți mai facă un click în cap. În ceea ce pentru tine era tabu, în ceea ce pentru tine era secret, în ceea ce pentru tine trebuia să rămână ascuns adânc acolo în trecutul ăla, îngropat cumva. E foarte interesant la voi. Viitorul sună foarte bine, asul de cupe. Uite, îl avem aici în subconștientul tău ca dorință. Asul de cupe este cartea
unui nou început, avem atitudinea ta care își dorește un nou început, putem să vorbim despre o nouă relație, relația la un alt nivel, putem să vorbim despre o deschidere sufletească, putem să vorbim despre ceva nou care te va satisface și pe care tu îl vei face sau te vei dedica cu iubire, da? Pentru că cupa înseamnă iubire. Așadar, hai să vedem la ce se referă. Poate apare cineva nou în viața voastră, a unora dintre voi, bineînțeles. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți singuri în special, aici putem să vorbim despre reîntoarcerea cuiva cu care ați avut o relație, reîntoarcerea acelei persoane care până acum a stat la distanță. Pe tine te văd, hai să spunem așa, crescut, viziunea ta despre această persoană este diferită, pare, da? E ca și cum nu mai vezi această persoană la fel cum o vedeai înainte. În tine nu s-a vindecat această rană de abandon sau faptul că această persoană te-a abandonat. Însă, ești în proces de vindecare, de prezența acestei persoane în capul tău. Da? Mai ai să-l scoți din subconștient. La nivel conștient pare că nu mai este persoana asta, este foarte minimizată sau măruntă sau mică, da? La nivel de trecut, în ceea ce vă privește, aici vorbim despre multe lucruri pe care probabil tu le-ai, hai să numim, le-ai tăcut și le-ai înghițit, le-ai trecut cu vederea. Poate că relația a fost una ascunsă, nu a fost una în lumină. Această persoană e posibil să se întoarcă ca să nu știu dacă neapărat să reia o relație cu tine, ci ca să-ți aducă vești. Pentru că aici avem discuții pe care tu pare că le refuzi. E ca și cum nu vreau să mai aud baliverne, eu ce vreau sunt fapte. Și aici e despre schimbarea cu care vine această persoană către tine, este una de vin să-ți arăt că am schimbat lucrurile sau vin să îți spun că s-au schimbat lucrurile. În ceea ce vă privește este posibil aici să vorbim despre un nou început între tine și această persoană, însă nu acum, în luna februarie, ce probabil că va dura 3 luni de zile să te convingă că ceea ce spune este adevărat sau să te convingă că vrea să îți demonstreze că vrea ceva serios cu tine. Putem să vorbim despre o relație în toată regula, însă avem aici un paș de spade. Pașul de spade este pe defensivă, el este foarte atent la ce se întâmplă în jurul lui. Eu nu spun să nu fii atent sau atentă la cum o să fie relația asta, da? Însă nu este despre asta atent și să fii bănuitor, pentru că dacă se începe o relație trebuie să fie o relație armonică. Aici avem iubire, sinceritate, armonie. Nu poate fi altfel. Atâta timp cât există bănuială, nu există toate aceste alte... Nu există această sănătate în relație, da? Acum, pentru cei care aveți o relație deja și aici e vorba despre a pune pe picioare din nou relația, da? Una dintre variantele pe care le-am spus aici, vorbim despre... Există toată posibilitatea ca în următoarele 3 luni de zile să vă vindecați și să începeți, să o luați cumva de la zero, să deveniți din nou relația stabilă, frumoasă și armonică pe care o aveați. Însă aici este despre atenție și la voi, ori celălalt. Dacă există cea mai mică îndoială, e ca și cum aici vi se spune, dacă tot o luați de la zero, să nu existe niciun soi de îndoială, niciunul dintre voi.
Pentru că atunci când stăm cu ochii pe celălalt, cu ochii în telefonul lui sau îl căutăm prin buzunare, pe peste tot, prin poșetă, să vedem unde e, de ce n-a venit la ora cu tare, de ce nu știu ce, aia nu e relație sănătoasă, aia este toxică din start, da? Acum, avem imaginea fericirii și a armoniei, da. Hai să învățăm, să construim acea... avem timp 3 luni de zile să învățăm pas cu pas, e al doilea paj care iese, da? Să învățăm împreună să ne reconstruim relația, să învățăm împreună să ne deschidem sufletește, să învățăm împreună să menținem această armonie în relația noastră. Pajul de spade este învățăcelul din tarot. Aveți de învățat să mențineți această legătură, această conexiune și această stabilitate. Sau trebuie să învățați să o faceți împreună, nu doar tu, nu doar celălalt, da? Provocarea, regele de cupe vorbește tot despre partea emoțională. Provocarea pentru voi în luna februarie este despre emoții, este despre o persoană, este despre tine, pentru că vorbim despre empatie, deschidere sufletească, s-a întors o carte, tot rege de cupe. Poate că ești provocat să simți sau să te deschizi. Și magicianul, aici ca și cum, dragă rac, se spune despre rac că este zodia care simte cel mai mult. Eu nu zic că nu, dar este doar o jumătate din interpretarea zodiei racului sau a energiei racului. Racul este o persoană care simte cel mai mult. Bine, cel mai mult. Care simte profund, da? Însă racul se protejează foarte mult din punct de vedere emoțional. Nu e atât de deschis emoțional pe cât pare sau pe cât vor anumite curente spirituale să spună despre raci. Nu sunt deschiși emoțional. Sunt persoane care interiorizează foarte mult emoțiile și suferă în tăcere, la fel cum suferă și celelalte zodii de apă, însă racul e pe protecție și să nu uităm că racul este un semn cardinal de apă. Cardinal înseamnă de acțiune. Racul nu este un scorpion, care este un semn fix de apă, racul este un semn cardinal, care, așa cum am spus, cardinal înseamnă acțiune. Așadar, aici vorbim despre învață să te deschizi, învață să vorbești din suflet, învață să îți arăți potențialul emoțional ca să vezi cum se transformă într-un fel sau altul viața. Pentru că magicianul înseamnă manifestare, magicianul înseamnă magie. Nu vorbim de manipulare emoțională, atenție, putem să vorbim aici, dar aici e despre dacă vrem să manipulăm emoțional pe cineva, trebuie să-l manipulăm, pentru că există și manipulare pozitivă, dragii mei, cine nu știe să cerceteze, da? Ce înseamnă manipulare emoțională în acest context? Dacă ceea ce eu caut în această relație este să repun pe picioare casa, masa, copiii, relația, strategia pe care eu o am se numește manipulare. Manipulare emoțională, să deschid discuția cu partenera despre ceea ce eu îmi doresc, ca să o manipulez emoțional, să o fac să vadă că ceea ce îmi doresc este în beneficiul nostru, nu e pentru mine egoist. Da? Așadar, ești provocat să te deschizi din punct de vedere emoțional, inclusiv să manipulezi emoțional dacă este pentru binele amândurora. Ești provocat să te deschizi emoțional ca să vezi cum viața voastră
cum viața ta se schimbă și cum apare magia și totul devine curat, limpede și, ce să zic, satisfăcător. Da. Însă trebuie să crezi, pentru că magicianul înseamnă încredere totală. Dacă eu cred în totalitate, în puterea mea, că dacă mă arăt și spun ceea ce simt, e clar că voi manifesta lucruri bune, da? Pentru că n-am cum să manifest lucruri urâte aici cu rege de cupe, ca să ne înțelegem. Când cred, atunci se întâmplă miracolul. Da, cea mai mare provocare pentru fiecare dintre noi este cea care o avem acolo în zodia noastră. Pentru voi este partea emoțională sau deschiderea sufletească. Surpriza, 2 de bâte. Surpriza cu 2 de bâte aș putea să spun că poate fi vorba despre planuri. Ori tu, e ca și cum ți se spune, tu poți să faci o surpriză făcând un plan secret sau un plan surpriză partenerului sau partenerei. Poți să încerci sau poate, nu știu, poate fi din tine, chiar tu să te surprinzi într-atât încât să zici, vreau să mă deschid către noi orizonturi, vreau mai multă lumină în viața mea, pentru că avem această persoană care obține sau își atinge un obiectiv, însă vrea mai mult. Aici avem o persoană ambițioasă. Din punct de vedere al surprizei, ca și cum surpriză, racul se pune pe poziție de ambițios și zice, nu mă las până n-ajung acolo, la lumină. Da. Pot fi ambele variante. Ori e vorba despre o surpriză cu niște, sau mă rog, planuri surpriză. Ori aici avem cavalerul de bâte. Ori vorbim despre ambiție. Și avem 2 de monede. Acum aș spune pentru prima variantă, dacă e vorba despre un plan surpriză sau dacă vine un plan surpriză către tine. Aici e ca și cum ține-te un pic în frâu, că e posibil să fii foarte nerăbdător, să-i spui celuilalt, hai că, nu știu, weekendul ăsta nu-ți faci niciun plan pentru că am o surpriză pentru tine. Încearcă în același timp să-ți scazi euforia, pentru că pare că ești euforic sau vei fi euforic. Și e posibil să nu-ți iasă planurile, dacă ești foarte excitat așa și foarte euforic. Ține-te în frâu un pic, energia ta este de foarte mult foc, pentru că ce posibil să iei o surpriză și cealaltă persoană să aibă planurile ei făcute sau să, nu știu, să aibă alte ambiții, altă viziune și să nu se aștepte sau să nu fie disponibilă în momentul în care tu faci planul ăsta, da. Dacă e vorba despre ambiție, aici este vorba despre o ambiție foarte mare, surpriză, racul devine extrem de ambițios și nu se lasă până când nu echilibrează toată povestea și tot ce, adică nu se lasă, da? Va face imposibilul pentru a ajunge unde își dorește. Este înzestrat cu foarte multă voință, cu foarte multă ambiție, cu foarte multă forță de, nu știu, tupeu, da?
Și e ca și cum este ceea ce alege. Alege să lupte, pentru că avem un cavaler de bâte, ăsta luptă. Și ăsta și cavalerul de spade sunt cei mai luptători din tot tarotul. Așadar, se vede de bine. Concluzia, regina de spade, sunteți a treia zodie care această regină de spade iese pe concluzie. Gemeni, cred că Taur, Gemeni și la voi, Rac, a treia zodie. Regina de spade este atitudinea, sau dacă o luăm așa ca concluzie, da, ca virgulă, concluzie, ca să nu facem cacofonii, ne arată o reacție, hai să o numim realistă, o atitudine clară, o minte sau o mentalitate clară, o poziție de dreptate și corectitudine, cu toate că pe alocuri cu limba ascuțită, pentru că regina de spade e foarte acuzatoare, da? Sau critică. Avem paj de cupe. Și 8 de spade. E ca și cum tu poți să fii corect, tu poți să fii realist, tu poți să fii critic sau poți primi critici. Însă nu te lăsa în șahmat, îmi vine să zic. În cazul în care primești critici, la tot ceea ce am vorbit până aici, dragii mei, că nu are sens să repet. În cazul în care vezi o atitudine critică din partea celelalte persoane sau acuzatoare, poate că această persoană este îndreptățită să îți zică anumite lucruri, însă atitudinea ta trebuie să fie una de ok, ca un copil spășit cumva. Pentru că e ca și cum această persoană îți dă la temelie, ea știe foarte bine unde să te lovească. Te lovește la sufletel. Ceva s-a întâmplat între voi. Aici avem secrete din trecut, aici avem anumite lucruri care sunt evidente. Nu te lăsa, pentru că tu ești aici foarte ambițios. Aici e vorba despre ok, poate să-ți dea șahmat, însă asta nu înseamnă că este un refuz definitiv. O altă variantă poate să fie poziția ta, tu să fii cel care ești așa pus pe rezolvare, însă aici ca și cum nu poți să rezolvi. În primul rând trebuie să conștientizezi, da? Că de-aia avem spade, mintea noastră. Mintea trebuie să fie clară și să conștientizezi că nimic nu poate nu poți ieși dintr-un impas de pe o zi pe alta. Trebuie să rămâi în continuare lucid, trebuie să rămâi în continuare dispus să investești și să oferi. Trebuie să fii în continuare dispus să alegi, ai liberul arbitru, să alegi ce vrei, care să fie atitudinea ta. Da? Mie vine să spun că aici pare că ceea ce se spune într-un fel sau altul este, cum am zis mai devreme, încetul cu încetul se fabrică oțetul, dragi mei, dragi. Nu putem să pretindem să rezolvăm totul într-o clipită, când ultima perioadă din viața noastră a fost plină de secrete, de blocaje, cu multă frică de abandon, cu schimbări, cu alte chestii sau cu traume, da. Nu putem să pretindem ca totul hocus-pocus să se întâmple magia, că a zis Nicol că dacă mă deschid și sunt sinceră cu partenerul sau cu partenera, totul o să se schimbe. Este despre a lupta, este despre a fi ambițios, este despre a reconstrui, de a recupera sau de a începe o relație nouă, vindecat fiind. Și să nu dăm bir cu fugiții la prima acuzație sau critică pe care o primim. Da.
Cam asta este ceea ce pot să spun. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem, dragii mei, data viitoare.